dragii mei prieteni, vă salut cu mult, mult drag. Mă numesc Zidana Ozafnă, bun venit pe pagina mea de YouTube în bucătărie la Zidana Ozafnă sau bun venit pe canalul meu de YouTube, așa cum îi spun eu, deci în satul meu mic, o comunitatea mea frumoasă. Dragile mele femei frumoase, mai întâi îmi lăsați un comentariu din ce țară mă priviți sau chiar din ce oraș, dar astăzi vin la voi cu un tutorial, cu un video foarte interesant, mai ales pentru femeile, pentru doamnele, pentru mamele, pentru bunicile care au situații sau problemă, deci pe piele, sau au problemă, deci cu tenul sau ten problematic. Dragii mei prieteni, astăzi vă arăt o mască foarte interesantă care poate să o facă orice persoană, orice mămică, orice bunică. O mască la ce ajută? În primul rând, despre întrebări, Zidana, la ce ajută? În primul rând, la riduri, dacă noi avem peste 40 de ani și cu părere de rău, bătrâneța bate la poartă și noi mai avem câte un rid, chiar și sub ochi, așa, da? Chiar și, deci, fruntea, sau chiar când este fruntea, dragii mei prieteni, deci cu riduri, cu dungi, da, adânci, chiar și de la nas spre bărbuță, chiar și, deci, sub ochi, mai apar ele riduri. Dragii mei prieteni, astăzi vreau să vă arăt această mască nu numai pentru riduri, dar și pentru coșuri. Pentru coșuri negri, pete, pete cafenii, deci care avem probleme deci, cu tenul. Chiar dacă tu ai un ten uscat, chiar dacă tu ai deci, un ten gros, gras, deci cu probleme. Dar atent, eu această mască o folosesc foarte des, chiar și la păr, ca noi să avem deci un păr gros, un păr lucios, un păr bine de aranjat. Foarte des noi femeile avem probleme deci cu părul, da? De exemplu, când el cade, când el se face subțiri, când el cade în exces, da, părul trebuie să cadă, dar numai nu în exces. Uitați-vă, astăzi am zvărât, deci, pentru păr, da, pentru podoba noastră capilară, dar și pentru a avea un ten frumos. Dar atent! Această mască este și pentru gât și pentru decolteu. Fiindcă noi când ne îmbrăcăm cu o rochie frumoasă sau cu un costum sau cu o bluziță, în primul rând la noi persoanele când se uit, se uit deci la decolteu. Deci când noi facem deci mască la ten, facem numai decât și la decolteu. Ce să întrebăiască pentru această minunată mască? Huișoare. De ce, dragii mei prieteni, huișoare sunt formidabile pentru căderea părului și pentru a îmbunătăți, deci celulele feței are foarte multe vitamine. Din el poți face chiar și ulei de coișoare pentru articulații. Câte? Nu mai multe de 10. Deci eu îmi spun, așa, într-un tocător, ia vedeți, ca să amestec bine, 10 cuișoare. Unde le găsesc, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. În orice magazin, fiindcă el este un condiment pentru pește, pentru diferite cocktailuri, pentru diferite salate sau alte tipuri de mâncare. Cuișoarele arată așa. Au un miros foarte puternic. Chiar poți le pui în ulei cu frunze de dafin ca să-ți faci ulei pentru articulație. Dragii mei prieteni, și mai am lămâie. Foarte corect. De ce lămâie sucul? O lingură de suc de lămâie. De ce lămâie? Fiindcă lămâia scoate toată, are vitamina C și scoate toate, deci bubițele, usucă bubițele, deci de pe față. Eu am spun, am să tai o jumătate de lămâie, așa, da, lămâia, și am să o adaug, deci, în tocătorul meu, o lingură, nu-i mai mult, o lingură, ia uitați, așa, ia, vedeți, așa, super, așa, o lingură de soc de lămâie. Eu am sfărâm foarte bine, ca într-o pastă, dar nu mai este tot. Mai am depus câteva condimente care foarte bine ajută la piele. După 40, după 45 de ani, toate femeile, dragii mei prieteni, apar câte o problemă de sănătate, mai ales cu pielea. În unele cazuri este pielea foarte inflată. În unele cazuri este, deci, ochi inflate, ridurile, aceste riduri care noi scolăm, ne trezim dimineața, dar și ele apar foarte mari aici sub ochi. Un ou de cas. De ce ou de cas? Fiindcă el are butoc și calogen. Deci el este foarte puternic, mai ales pentru măști.
chiar și pentru păr, dragii mei prieteni. Eu, pe canalul meu de YouTube, am foarte multe măști, deci cu ou, ou de găină. Vă stăruiți ca să mă întrebați, măi Zidana, un ou cumpărat, vă stăruiți, deci un ou de găină. De ce nu ou cumpărat? Pentru că el e crescut de găinile cu antibiotici. Dar noi când vorbim de fața noastră, de tenul nostru, noi luăm un ou de găină bun. Ia uitați cum este galben și bun. Fără nimic, noi am pus curcuma, nimic. Așa. Zidana, și mai punem, dragii mei prieteni, un condiment care eu iubesc foarte, foarte mult, da? Mierii de tei. O linguriță de mierii de tei, am spun. Tu poți pui chiar și o linguriță de mierii de salcâm, că la fel este bun. Sau chiar mierii de lavandă. Da, fiindcă mierea de lavandă are ulei de lavandă și este foarte bun. Arată în felul următor. Așa, ia uitați-vă, asta este mierii de lavandă. Știți că mere natural. Amestecăm bine chiar și merea noastră, așa, că eu de ce fac mai mult? Pentru păr și pentru ten. Dragii mei prieteni, amidon. De ce amidon? Fiindcă înălbește tenul, chiar și pielea. Amidonul de cacao. Hai să mă întreb, Zidana, spate de pus amidon de oreț sau amidon de porumb? Da, orice amidon este foarte bun. Cel mai bun care este? Amidonul de oreț, să știți. Eu nu-l am, dar el se vinde. Dar eu astăzi am spun două linguri de amidon de cartof. Ia uitați-vă, da? Două linguri mici. Linguri mici, aici mă întreb încet, de care Zidana? Așa, linguri care, ia uitați, noi mâncăm, deci, mierea la ceai. Amestecăm bine, foarte bine și mai am un condiment la fel foarte bun pentru masca mea. Dragii mei prieteni, știți și eu am ulei de măsline. Da, ulei de măsline este perfect pentru păr, pentru piele, pentru ten. Și Zidana, cât ulei de măsline? O lingură. Nu este mult. Ia uitați, vorbim ca o cremă. Ia, vedeți? Este foarte bun. Am aici ulei de măsline. Orice ulei care tu îl ai. Cu cât este mai bun ulei, cu atâta este mai bun pentru tenul nostru. O lingură este suficient. Așa. Dacă tu ai pielea foarte uscată, dacă, da, atunci mai adaugi și un cubuleț micuț, ca o, un cireașă de drojdie, dacă tu o ai. Dacă tu nu ai, poți pui numai așa. Amestecăm bine și masca noastră, deci, este gata. Da, amestecăm bine. Masca se folosește, deci, de două ori pe săptămână. Nu se ține la frigider. Nu se pune în sticluță. Nu este, fiindcă asta este o mască care o faci astăzi, da? Așa, eu mi-am strâns părul foarte bine. Da, mă vedeți bine, da? Și deci eu încep cu pensulul. Ia uitați-vă, da? Cu pensulul, deci spun pe așa bine, pe tenul meu. În felul următor, dragii mei prieteni. Da, au rămas galben. Se vede, dar se usucă automat, fiindcă ea are ou și această mască, deci este minunat. Iar din nou, așa, peste tot, fiindcă noi nu uităm că această mască noi o facem chiar și pentru păr. Așa, dacă tu ai lipsa de păr, da, dacă la tine cade părul, dacă e după urechi, căzut părul la fel. Așa, ia uitați-vă, da? Deci tot tenul. Așa, tot tenul. Ia uitați-vă, da? Deci nu mai mult de 2 minute. Dar noi nu uităm, dragii mei prieteni, că noi am făcut această mască și pentru decolteu și pentru gât. La fel și pentru decolteu. Ungem în felul următor. De ce pentru decolteu și pentru gât? Pentru că noi femeile, cu timp că noi îmbătrânim, da, pielea îmbătrânește, deci gâtul nostru, pielea de pe gât și pielea de pe decolteu, deci ea îmbătrânește. Ea se încrețește. Așa este construit corpul nostru. Și ca noi să nu-i dăm voie să încrețească, da? Ca noi să nu-i dăm voie să fie cu piete, clar că noi, măcar de două ori pe săptămână, facem aceste tipuri de măști. Așa, dragii mei prieteni, ia uitați-vă. Chiar poți face pe mânuță, da? Dacă tu ai mânuțile crăpate sau chiar o alergie, fiindcă această mască este foarte bună. Deci, să știți că este real foarte bun. Uitați-vă, ea ni se usucă, automat pui cu mânuța, ea se usucă, da? Dar stai 30 de minute, nu mai decât.
După ce ți-ai uns toată tenul tău, tot tenul tău frumos, gâtul de copil, dragii mei prieteni, pentru cei care au problema deci cu părul, în felul următor. Așa, peste tot, numai decât tot scalpul, fiindcă ți-ai ți-o rămas, deci mască, ungi tot scalpul, în felul următor. Așa, ungem tot. Cât timp ședeam? Vreo 30 de minute, dragii mei prieteni, da? 30 de minute, deci este perfect de asta, deci cu această mască. După 30 de minute, cu siguranță tu îți speli, deci, podoaba ta capilar. După cap, foarte important, da? Foarte important, fiindcă tu îi dai o hrană la păr. Dar nu uităm că această mască este foarte bună și pentru ten, fiindcă noi am făcut, deci, tenul. Așa, noi am uns tenul. Te ajută să scoată acneia. Te ajută foarte bine să scoți ridurile. Te ajută, întinerești pielea. Mă ales pentru cei care au probleme. Și acum mai să mă întrebi așa. Mă zic, Dana, eu am o fetiță de 18 ani. Ea nu are riduri. Este bună? Este bună, fiindcă îi ajută chiar și la chiar și la acnee, chiar și la coșuri. Așa, dragii mei prieteni, singuri, eu după ce am uns tot părul bine, așa, dacă tu vrei, mai dai încă o dată, deci masca pe tenul tău este foarte bun. Dar eu atent, uitați-vă și fac. Iar ung, dau și mânuțele, fiindcă mânuțele mele este foarte important ca să dau și lor hrană. Foarte important, da? Dacă tu ai, deci pieti, deci pe mânuți. Fix așa fac și cu mâna dreaptă. Așa, că eu să am o piele frumoasă, lucioasă. Și este ou. Ou este ca butox și ca acid hialuronic pentru ten. Ce este mierea care astăzi am pus-o. Mierea are foarte multe vitamine. Este făcută din ezema albinilor. E cel mai bun tratament pentru piele și este foarte bun. Amidonul. Amidonul, deci înalbește pielea. Îți face o piele mai proaspătă, mai tânără, mai frumoasă. Lămâia. Lămâia are vitamina C. Și deci plesnește, fărâmă bobițele de pe ten dacă tu ai sau chiar matreața din păr. Da? Ok. Și deci acestea sunt condimentele care sunt și ulei de măslină, știm că îmbunătățește deci pielea. Și acestea sunt condimentele chiar și cu cuișoare care omoară celulele răle de pe piele. Ai strâns părul, podoaba ta, foarte bine, așa, în felul următor, ți-ai mai făcut lucrul tău în casă, pe 20 de minute, apoi ți-ai spălat tot corpul cu apă călduță și cu șampon. Faceți această mască, dragii mei prieteni, este foarte bun. Imediat o pun și pe Facebook și pe canalul meu de YouTube, în bucătărie la Zidana Ozacna. Da, ia uitați, este lipicios părul, dar această mască, deci, este minunată pentru ten, da, pentru păr, pentru gât, decolteu și mămuță. Ia să mă mai dau o dată până când fac treburile prin casă și apoi mă duc la băiețu. Vă iubesc, îmi lăsați un comentariu din ce țară mă priviți și din ce oraș cu voi a fost prietena voastră, Zidana Ozacovna.